Bună, astăzi v-am promis că o să fac un vlog în care sunt pe afară cu prietenii, numai că aceștia l-au ieșit pe drum și am rămas singură și m-am gândit să totuși să filmez. Dar nici se pare nimeni nu-i pe drum, deci nu am cum să vă arăt pentru că sunt desculță. Uitați aici, sunteți pe secțiunea oglindă. Dar voi ieși mai afară, așteptați puțin. Ok, acum mergem pe drum, să vedem dacă e cineva totuși. Dar nu prea cred. Să vedem că e. Da, nu e nimeni. Se pare că astăzi e plictisitoare. Și ce ați mai făcut voi? Eu am fost la școală, normal. Am fost să mă plimb. Iar acum am decis să urc puțin sus, pe Spivește. Acela este muntele despre care vă povesteam eu ieri. Nu știu dacă îl pot filma, dar stați puțin să-l apropii. Ok. O să mai fac încă un vlog în care vă arăt priveliștea. O să... Filmez pe urmă, la revedere!